Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Cum ești în această dimineață, frate? Cum ești în această dimineață, soră? Uneori aș dori să pot să interacționez cu voi. Cum, de exemplu, am făcut în acea seară când am făcut în timp de izolare, am făcut acel Zoom. Um, Aș vrea uneori să interacționez pentru că uneori sunt întrebări la care nu pot să mă gândesc, uneori sunt lucruri care le spun, care pot să fie înțeles un pic altfel. De aceea te rog când spun un lucru și nu este clar sau înțelesul lui totuși sună împotriva Scripturii, fii liber să-mi scrii și să-mi pui întrebarea, adică poți să-mi scrii pe număr în privat, un mesaj în privat, să-mi scrii întrebarea. Nu pot să promit că voi răspunde în același zi, dar mereu, la un moment dat, în ziua respectiv sau a doua zi, găsesc un moment ca să pot să încerc să răspund. Vorbim de cuvântul lui Dumnezeu. Am vorbit de, este important că percepția noastră despre cuvântul lui Dumnezeu să se schimbe, este cartea, este suportul, este mediul prin care există potențial să ne întâlnim cu ceea ce reprezintă Scriptura, adică cel care se numește cuvântul lui Dumnezeu. Deci nu este doar o carte care ne spune ce a făcut Moise, Ilie și așa mai. Nu. Este o carte care ne poate introduce într-o nouă dimensiune, dacă vrei. Pentru că atunci când ochii tăi se deschid, de fapt ești introdus într-o nouă dimensiune. Și Domnul Iisus se întâlnește cu ucenici în dimensiunea în care ochii lor erau închiși. Le explică Scriptura, dar ce le explică despre Scriptura? Le arată tot ce vorbea despre El. Și se întâmplă un lucru. Ochii lor se deschid, au acces la o nouă dimensiune, unde acum, deși este același persoană care îl vedeau, cu care s-au întâlnit, dar acum înțeleg că ăsta este Domnul, au intrat într-o altă dimensiune, au fost introduși în această dimensiune prin ce? Prin Scriptură. Prin tâlcuirea Scripturilor. Acest principiu este adevărat și astăzi. Tâlcuirea Scripturilor te va introduce într-o altă dimensiune, dar trebuie să fie tâlcuirea. Ieri am vorbit despre nouă materie în școala lui Iisus. Nu există nouă materie. Există nouă materie, frate, există nouă materie, soră. Și dacă nu vezi asta, e poate, zic doar poate, nu neapărat asta, dar e poate pentru că nu înaintezi. Pentru că cât înaintezi, vei descoperi că sunt diverse materii, totuși, în școala lui Iisus. Vei descoperi că sunt lucruri care abar n-aveai de ele că existau și există. Am vrut să am împărtășit asta să te pregătesc pentru că azi vreau să împărtășesc cu tine un principiu care te va ajuta nu doar cum să te apropii de Scriptura, dar te va ajuta și, de exemplu, când te rogi, și când mergi la biserică, și în toate aceste, hai să zic, activități religioase, te va ajuta foarte mult. Este important, de exemplu, atunci când facem anumite lucruri, să știm exact de fapt ce facem și de ce facem. Îți dau un exemplu simplu. Când, de exemplu, cânți, de ce să-ți ridici mâinile către cer? Sau uneori când te rogi, de ce să-ți ridici mâinile către cer? Sau de ce uneori Biblia zice, Pavel zice, aș vrea că în orice loc oameni să ridice mâini curate spre cer? Ok, e un nivel unde pur și simplu ridici pentru că este scris și nu înțelegi de ce. Pur și simplu faci.
E foarte bine, se numește ascultare. Dar apoi există o altă materie la un moment dat, unde da, ascult, ai ascultat, dar încep să înțelegi și ce se întâmplă când tu ridici mâinile. Deja pentru unii, zic, când văd pe alții care ridică mâinile, ăsta sunt, au luat o răznă, uite, cu ridicat cu mâini. De ce? Pentru că e ceva ciudat pentru unii. Nu sunt obișnuit. Da? Dacă apoi lăsăm emoțiile la cald și gândim la rece, zic, chiar, uite, în Biblie se vorbește despre a ridica mâinile, de ce? Și tot acolo, printre linii, deși nu este detaliat, vei descoperi că există un motiv. Dar nu să-l spun azi, o să vedem poate mâine. Azi vreau să introduc principiul care te ajută la rugăciune, la apropierea Scripturilor și la alte acțiuni religioase care le facem, precum și, de exemplu, ridicatul mâinilor. Pentru cei care fac asta. Sau a se prosterna. Sper că ai început, știu că unii ați început să faceți asta, cei care n-ați început, învață să te prosterni, adică în genunchi și cu picioare pe pământ, înaintea lui Dumnezeu. Pare, pentru unii, dacă aș face asta, zice, ce religios ești, ce religios ești. Am întâlnit creștini de genul ăsta, ce religios ești. Dar ei vorbesc asta pentru că nu înțeleg materia asta. N-au învățat încă materia asta, nu înțeleg că gestul care îl fac cu trupul meu are un impact spiritual. Când Satana s-a întâlnit cu Iisus, nu i-a zis a treia ispită. Îi zice doar, ok, îți dau toate bogățiile astea, că le-am primit și dau cuiva, dacă te închin. Acolo nu se refera, proiectează, scrie cântece, proiectează pe proiector și cântă. Nu! Când zice să mi te închin, c'era doar un simplu gest. Dar Satana știe ce produce gestul respectiv. Zice, nu, doar să te închin. Te prostern și gata, îți dau toate astea. Un simplu gest de prosternare și toate bogățiile astea primit. Asta îți spune că gestul respectiv cântărește greu spiritual. Dar trebuie să fie introdus în materia asta să înțelegi. Ești religios. Ești prea religios. De ce te rogi înainte să mănânci? De ce facem ce facem? E bine să facem. Că vedem exemple, că ascultăm, dar la un moment dat o să vezi că e mult mai bine când înțelegi și de ce faci. Pentru că te vei perfecționa și vei face mai bine. Ok. Principiul este următor. Orice lucru spiritual pentru a se manifesta pe pământ, în dimensiunea unde suntem. Da? La început Dumnezeu a creat cerul și pământ. Noi, dimensiunea noastră, locul nostru unde suntem, ca și oamenii, e pământ. Orice lucru spiritual, pentru a se manifesta pe pământ, are nevoie de un suport fizic. Nu există fără suport fizic. Sau dacă se întâmplă, sunt anumite, hai să zic așa, excepții. La modul normal, orice lucru spiritual pentru a se manifesta pe pământ are nevoie de ceea ce numesc un suport sau tu poți să numești un vehicul, un alta, un mediu, dar care este fizic și material din lumea aceasta. O să citesc un text, ca să vezi. Aș fi putut să încep cu tot fel
de exemple da hai să mă duc deja să mergem direct să vorbim de Dumnezeu, că Dumnezeu este Duh, nu? Ne spune Scriptura. Da, Dumnezeu este Duh. Um, și ce îmi spune Scriptura? În Exodul 25, versetul 8, Dumnezeu zice așa, vorbește cu Moise și zice, să-mi facă un locaș sfânt și eu voi locui în mijlocul lor. Locașul sfânt era un lucru, un suport material. Toate lucrurile materialele cu care au construit copiii lui Israel locașul sfânt nu s-au dus să ia pe Jupiter, de chiar dacă au luat de pe Jupiter, tot e lumea fizică. Aș vrea să spun, niciun element n-a venit din lumea spirituală. Au luat totul aici pe pământ. Toate elementele cu care au făcut locașul. Pentru a face locașul au făcut o muncă fizică. Au tăiat, nu știu, lemne, au luat pietre, fiecare parte din templu avea materiale speciale, fiecare lucru din cortul, dar totul era fizic, material. Și totuși Dumnezeu zice așa, ei vor construi locaș, eu voi locui în mijlocul lor. Deci, trebuie să fie locașul un lucru, deși este fizic, acel lucru fizic devine suportul ca prezența lui Dumnezeu să vină. Orice lucru spiritual, și aici am vorbit de Dumnezeu, dar și în partea cealaltă, adică în partea inamicului, e nevoie de un suport fizic. E nevoie de un lucru din lumea aceasta, din dimensiunea aceasta a materiei care o numim noi pământ. Când înțelegem asta, atunci privim altfel anumite lucruri care le facem, deși par fizice, deși par materiale, dar înțelegem impactul lor, când înțelegem impactul lor spiritual, le facem mai bine și chiar le facem pentru că înțelegem dacă nu le facem, e ceva care pierdem. De exemplu, în cazul lor, ei au înțeles dacă nu construim locașul, nu vine Shekinah, nu vine prezența. Au construit ceva fizic, ceva material și când totul s-a terminat, a venit prezența lui Dumnezeu. Citesc textul, Biblia zice așa, în Exodul 40, 33-35 și o să închei. Apoi a ridicat curtea împrejurul cortului și altarul și a pus perdeaua la poarta curții. Astfel a ispravit Moise lucrarea. Când a ispravit lucrarea, atunci norul a acoperit cortul întâlnirii și slava Domnului a umplut ce? Cortul. Construit de ei cu materiale fizice. Nu a făcut comanda de demand din cer, adică cu materiale spirituale. Nu, aici, de pe pământ. Da? Moise nu putea să intre în cortul întâlnirii pentru că norul stătea deasupra lui și slava Domnului umplea cortul. Dar cortul care este umplut, cine l-a construit? Oamenii. Cu ce? Materiale. Cu ce? Lucruri fizice. Dar Dumnezeu spune, construiți cortul și voi locui în mijlocul vostru. Construiți cortul și prezența mea va veni și va locui. Orice lucru spiritual, în mod normal, are nevoie de un suport fizic pentru a se manifesta, pentru a veni, pentru a influența lumea noastră sau dimensiunea noastră numită pământ. Când înțelegi asta, înțelegi că ridicatul mâinilor, deși pare un lucru simplu sau un lucru haios pentru alții, dar o să revin cu ridicatul mâinilor mâine, poți să vezi că are o altă, de fapt e doar un suport fizic
ca să se întâmple ceva spiritual. Și mâine o să vedem chiar un caz practic. Dar astăzi mă voi opri aici. Deci tot așa când te apropii de Scriptură, să nu vezi doar că citești, ceea ce este o acțiune naturală, fizică, dar trebuie să ai în vedere lucrul spiritual care să se întâmple. Când copiii lui Israel construiau cortul, nu construiau ca să aibă ei un edificiu frumos, un muzeu în care să se plimbe. L-au construit în vederea Dumnezeu va veni și va locui. Când citești Scriptura, o citești în vederea care lucru spiritual, care vor veni și se vor întâmpla în urma asta. Când meditezi, când te rogi, o faci în vederea ce? Dacă nu știi la ce să te aștepți, în vederea ce, la un moment dat te pot plictisi, la un moment dat te pot opri, pentru că nu știi. De exemplu, dacă ei s-au trezit, zic, hai să construim, ar fi frumos să avem un cort. La un moment dat puteau să se oprească, să se plictisească. Chiar dacă nu este gata, zic, oricum, chiar dacă nu este gata, chiar dacă îl terminăm, ce o să se întâmple, o să avem o clădire și atât. Dar pentru că ei știau că construim asta pentru prezență, s-au dus până la capăt. Și au văzut prezența care a venit. Încheiem aici. Tată Ceresc, în Scriptura, în Noul Testament, suntem numiți Templul Duhului Sfânt. Trupul, Biblia zice trupul vostru, nu zice suflet, nu zice Duhul, zice trupul vostru. Acest trup fizic e templu. Un suport fizic unde prezența ta vine. Mă rog să ne ajut să nu mai banalizăm și disprețuim așa repede lucruri materiale și fizice, pentru că sunt din lumea materială sau fizică, pentru că ele mereu au o implicație spirituală. Ajută-ne să înțelegem asta și ajută-ne să ne apropiem corect de cuvântul tău. În vederea lucruri spirituale care se întâmplă, care le așteptăm. Înnoirea minții, schimbarea inimii, cunoașterea lui Iisus Hristos. Ajută-ne, Tată, în numele lui Iisus. Amin. Que Dieu te bénisse, mon frère, que Dieu te bénisse, ma sœur.